Bun găsit, dragi tauri! Bun găsit la citirea bonus pentru luna februarie. Vă reamintesc, este o citire generală, așa că vă rog să luați din context doar mesajele cu care rezonați. Dacă vă doriți o interpretare personalizată sau poate previziunile astrologice pentru următoarea perioadă, vă aștept cu drag cu un mesaj la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Așa că haideți să vedem împreună care sunt mesajele suplimentare pentru voi în această perioadă. Ei bine, la voi se pare că este o perioadă benefică. Ai ocazia să strălucești, să-ți dai voie să-ți vezi cu adevărat valoarea, atât tu cât și cei din jurul tău. Se anunță o perioadă bună. Este posibil ca în următoarea perioadă să ai ocazia să reușești ceea ce poate ți-ai propus de mult timp și astfel să primești cumva admirația celor din jur. Ei bine, tot în următoarea perioadă se pare că emoțiile ajung la apogeu. Este posibil să fie o perioadă în care să resimți puternic această creștere, această evoluție pe care eu o văd în citirea ta. Pentru că se anunță aici o strălucire ca un star, ca unui star. Ei bine, tot această perioadă, datorită succesului pe care îl poți avea, te ajută să rupi niște bariere, niște constrângeri pe care ți le-ai impus sau poate ți-au fost impuse. Este poate o perioadă care te ajută și îți dă încredere în tine să treci dincolo de limitările pe care le-ai avut până în acest moment și să te bucuri de libertate. Da, de multe ori ne autoimpunem aceste bariere prin credințele limitative pe care le avem, prin fricile pe care le avem. Se pare că pentru voi următoarea perioadă aduce circumstanțe, aduce situații care îți vor da încredere în tine, astfel încât să rupi acele bariere, să-ți dai voie să nu-ți mai fie frică. Dar haideți să vedem mai multe mesaje din cărțile de tarot. Care ar fi energia generală care vă poate susține în următoarea perioadă? Ei bine, energia care vă poate susține este temperanța. Temperanța aici arată echilibru, arată vindecare. Este posibil ca în următoarea perioadă să reușești să alchimizezi poate acea parte pozitivă cu partea negativă, astfel încât să-ți regăsești echilibrul interior. Putem vorbi și de un echilibru exterior în viața ta, să începi să vezi că lucrurile se așează, se întâmplă cumva lucrurile de așa manieră încât îți regăsești echilibrul. E bine, poate fi aici un autocontrol foarte mare, răbdarea pe care poate o înveți în această perioadă. Da? Este o arcană majoră foarte importantă care ne arată vindecarea voastră și cumva reușita de a vă regăsi echilibru interior și exterior. Ei bine, în poziția voastră, treiul de cupe arată aici vești bune care merită celebrate, poate întâlniri cu prietenii, pot fi, bineînțeles, acele momente în care să fii recunoscător de momente frumoase petrecute alături de prieteni, poate fi, bineînțeles, și vorba de un succes de care să te bucuri împreună cu prietenii tăi. Vorbim de comunități apropiate sau din familia ta care ți aduc cumva această bucurie. Cartea lunii arată cumva acele frici care pot ieși la suprafață, da? Despre care vorbeam că le-ați putea învinge în această perioadă. Este foarte important ca voi să învățați să vă ascultați intuiția și să dați atenție acelor semne
divine care vă pot ghida. Ei bine, vorbim de un conflict interior, de parcă inima spune ceva, iar mintea vine cu acele argumente care te fac să te îndoiești de ceea ce își dorește inima. Ei bine, lăsați fricile, pentru că în momentul în care renunțăm la acele frici, revelațiile pe care le poți avea vor face totul mult, mult mai clar. Este de multe ori în această carte o teamă care nu e necesară. Este teama de necunoscut. E posibil ca voi să fiți puși în situații inedite care să vă creeze aceste temeri. Optul de monede ne arată aici eforturi, ne arată muncă. Poate fi o perioadă în care munciți mai mult, poate vorbim de eforturi de a deveni varianta cea mai bună a ta acasă, la muncă, da? Poate vorbim în plan personal de niște eforturi de a deveni cea mai bună variantă. Este posibil aici să fie o perioadă în care înveți mai multe lucruri, poate legate de un subiect de care te interesează, de o carieră. Poate fi o perioadă de asemenea în care ești mai atent sau atentă la detalii. Da? Este cu siguranță o perioadă transformatoare, iată așa cum a venit și următorul mesaj. Ei bine, turnul de cele mai multe ori aduce experiențe semnificative care aduc schimbări necesare nouă. Schimbări pe care de cele mai multe ori noi le amânăm. De ce le amânăm? Din cauza fricilor. Iată cumva frica ce a ieșit deja în etalarea ta e cumva acel moment în care tu poți materializa practic de ceea ce ți-e frică. E bine, pot fi schimbări total neașteptate, schimbări puternice care îți vor aduce revelații legate de ceea ce ai de făcut de acum încolo. Poate fi momentul în care practic trăiești cea mai mare frică, iar atunci se rupe acea frică și rupi barierele vrei, nu vrei. Este, dacă vreți, pentru aceia dintre voi care sunteți mai atașați de ceea ce aveți, da? Poate fi un moment în care să fii nevoit sau nevoită să dai drumul exact la ceea ce poate sau de ce ți era frică că vei pierde, poate cariera, poate o persoană, poate o relație și așa mai departe, da? Este momentul în care ești împins de la spate să nu mai amâni lucrurile, să treci de la niște sisteme vechi după care ai funcționat până acum, să treci la nou. Turnul, practic, este momentul în care suntem împinși de la spate de divinitate să facem acel pas în față, pe care noi cumva îl știam ca fiind necesar, dar l-am tot amânat. Da? Poate unii dintre voi vă doriți o schimbare personală, profesională și așa mai departe, dar n-ați avut curajul să o faceți pentru că noutatea, da, sperie. Ei bine, atenționare dacă vreți, că perioada următoare vă poate împinge exact către ceea ce poate vă era teamă să faceți. Și renașterea este momentul în care practic renaști. Momentul în care dai drumul, eliberezi tot ce a fost acolo în trecutul tău, da? Ierți, reușești să vezi ceea ce s-a întâmplat cu compasiune, dar știi că este momentul să mergi într-o nouă direcție. E acel moment de claritate în care știi că lucrurile renasc în viața ta într-o nouă formă, într-o nouă mentalitate, poate în circumstanțe noi de viață. Simțeai că e nevoie de această schimbare în inima ta, dar neavând curajul să o faci, cumva cărțile îmi spun că universul te va împinge de la spate să faci această schimbare.
dar tu știai sau vei ști la momentul respectiv că această schimbare este una benefică. Vei simți asta în inima ta. Vei simți noutatea, vei simți cumva că lucrurile merg în direcția dorită. Ei bine, dragilor, e o lună sau o perioadă intensă, cu emoții la apogeu, care aduc schimbările ce te vor pune într-o nouă lumină, ca o concluzie a întregii etalări. Dar haideți să vedem și câteva mesaje din oracolul frunzelor de ceai. Karma este primul mesaj pentru voi. Vei culege ceea ce ai semănat. Cu alte cuvinte, aici fiecare își știe faptele, da, știe cuvintele și așa mai departe. Așadar, este un moment sau o perioadă în care vei culege ceea ce ai semănat. Situația ta se va echilibra. Iată, din nou vorbim de un echilibru, așa cum am văzut, că e necesară această situație ca tu să te poți echilibra. Da? Și mai vorbim de o persoană cu care poți conecta în această perioadă, posibil arogantă, care posibil să te scoată un pic din sărite. Ei bine, haideți să vedem și un sfat pentru voi, pentru a îmbunătăți, să spunem, sau a ușura perioada. Iată Diavolul. O carte cât se poate de concludentă pentru citirea ta. Dă drumul, detașează-te, scapă de toate acele credințe limitative, frici care te țin pe loc, te țin captiv în vechi, în loc să dai voie noului să intre în viața ta. Cu alte cuvinte, dragilor, încercați, depuneți efortul de a vă depăși limitările ca să nu ajungeți să o facă Doamne, Doamne, pentru că El o face într-un mod de obicei mai brutal, care nu ne place. Eu vă urez succes și o perioadă minunată și nu uitați că aștept cu mare drag în secțiunea comentarii mesajele voastre. Vă pup!